Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Într-o după-amiază obișnuită, când nimeni nu se aștepta la nimic ieșit din comun, Halil Ibrahim și-a surprins urmăritorii transmițând în direct de acasă. A fost un gest spontan, natural, ca și cum ar fi simțit nevoia să împărtășească puțin din viața sa de zi cu zi cu cei care l-au însoțit la fiecare pas. Camera a parcurs încet colțurile casei sale, un amestec perfect de eleganță și căldură, foarte în ton cu personalitatea sa. Fanii s-au grăbit să o inunde cu mesaje, entuziasmați să vadă această latură rezervată a actorului. Dar ceea ce a amplificat cu adevărat tensiunea a fost un detaliu care s-a strecurat aproape neintenționat. O figură feminină în fundal, trecătoare, dar inconfundabilă pentru cei mai atenți. Și în timp ce Halil Ibrahim zâmbea la ecran, pe de altă parte, Slatirkoglu a apărut într-un decor complet diferit, gătind. Vestea s-a răspândit ca focul în paie. Slatirkoglu gătea în timp ce Halil Ibrahim făcea o emisiune live. Piesele începeau să se așeze la locul lor, dar nimeni nu îndrăznea încă să spună nimic. Rețelele de socializare au explodat de comentarii, teorii și capturi de ecran care încercau să pună cap la cap ceea ce părea un puzzle emoțional. Scena cu Slatirkoglu, calmă într-o bucătărie caldă, îmbrăcată simplu și cu părul legat la spate, a fost atât de umană, atât de intimă, încât inimile a mii de fani s-au topit în câteva secunde. Nu au existat lumini de producție sau scenarii, doar ea și o rețetă pe care probabil a pregătit-o din adâncul inimii. Între timp, Halil Ibrahim, indiferent la agitație, a continuat să vorbească cu fanii săi. Dar există priviri care spun totul. La un moment dat, în timpul transmisiunii în direct, Halil Ibrahim a zâmbit în afara camerei, un zâmbet nu pentru fani, ci pentru altcineva din cameră. Un zâmbet blând, sincer, genul de gest pe care îl ai doar atunci când te simți confortabil, când ești cu cineva care îți face bine sufletului. Acest zâmbet a fost suficient pentru a dezlănțui un val de emoție. Pentru că în casa aceea, dincolo de mobilă și pereți, mai era ceva, complicitate. Și ceea ce părea o transmisie superficială a devenit o fereastră către o intimitate care se coacea de ceva vreme departe de ochii publicului. Slatirkoglu, la rândul ei, părea să nu fie atentă la cameră, dar prezența ei se simțea chiar și fără a vorbi. Simplul act de a găti, de a te mișca natural într-o bucătărie pe care mulți o simțeau că nu era a ei, vorbea de la sine. Nu era nevoie de posturi sau explicații. Scena vorbea de la sine. Erau împreună, împărtășind ceva atât de simplu precum o după-amiază acasă. Și în acea clipă, totul s-a schimbat. Ceea ce fusese negat sau ținut în mister atât de mult timp plutea acum în aer cu dulceața neplanificatului. Cei mai atenți fani au observat detalii în decor care apăruseră anterior în unele dintre poveștile lui Slatirkoglu. O plantă, un tablou, o lampă, mici indicii care acum căpătau un nou sens. Era ca și cum ai fi descoperit că o poveste de dragoste fusese scrisă în tăcere, delicat, prin cele mai mici detalii. Și acea revelație era cu atât mai puternică prin subtilitatea ei. Pentru că atunci când ceva este real, nu trebuie să țipe. Firețea momentului a mișcat chiar și pe cei care în mod normal nu sunt interesați de viața privată a vedetelor. Halil Ibrahim nu juca un rol. Și Slatirkoglu, în lumea ei de oale și tigăi, s-a arătat așa cum este cu adevărat. Simplă, reală, înduioșătoare. A fost ca și cum pentru o secundă amândouă și-ar fi lăsat garda jos, permițând lumii să vadă ce se ascunde în spatele blițurilor și al camerelor. Și ceea ce s-a văzut a fost frumos. Comentariile au fost imediate. De la mesaje de tandrețe la lacrimi emoționante, fanii au inundat rețelele de socializare cu manifestări de susținere. Am știut întotdeauna, au spus unii.
Acum totul are sens, au scris alții. Pentru că era ceva profund uman în acea scenă. Doi oameni care împărtășesc o după-amiază, o casă, o viață. Nu aveau nevoie de confirmare. Imaginea a vorbit mai tare decât orice titlu. La sfârșitul transmisiunii în direct, Halil Ibrahim și-a exprimat recunoștința cu o voce blândă, acea voce care cucerește oamenii fără efort. Și-a luat rămas bun cu o privire care încă strălucea de emoție, ca și cum ar fi știut că tocmai i-a oferit publicului său un moment de neuitat. Și deși nu a spus niciun cuvânt despre Slatircoglu, nu a fost nevoie. Imaginea gătitului ei a rămas gravată în retina colectivă ca o mărturisire nerostită, un da nerostit. Nici Slatircoglu nu a spus nimic public după aceea. Dar cei care o cunosc spun că nu o mai văzuseră niciodată atât de luminoasă, atât de calmă. Și există iubiri care nu au nevoie de declarații grandioase pentru a se face cunoscute. Uneori, un simplu gest, cum ar fi servirea unei mese calde, este suficient pentru a spune, sunt aici, cu tine. Și exact asta s-a perceput în acel moment. În zilele următoare, zvonurile s-au transformat în certitudini tăcute. Nimeni nu s-a întrebat dacă mai sunt împreună, ci mai degrabă de cât timp sunt împreună. Și deși amândoi au reușit să-și țină viața privată ascunsă, acest moment a expus în cel mai dulce mod posibil. Pentru că, dacă există un lucru care nu poate fi ascuns mult timp, este fericirea. Și amândoi au radiat asta. Povestea lui Halil Ibrahim și a lui Slatircoglu a avut întotdeauna un aspect de basm modern. Două suflete care s-au intersectat exact la momentul potrivit, care au găsit refugiu unul în celălalt față de lume. Și, deși nu și-au etalat niciodată apropierea, nu au putut împiedica nici legătura lor să devină evidentă. Ceea ce a făcut acest spectacol live a fost să confirme ceea ce multe inimi deja simțeau. Cel mai frumos lucru este că nu a fost planificat. Nu a fost o strategie de marketing sau aparență controlată. A fost pur și simplu viața, cu spontaneitatea ei haotică, dezvăluind o fărâmă de iubire adevărată. Și asta, într-o lume a artificiilor, valorează cât 1000 de cuvinte. Uneori, tot ce este nevoie este o cameră pornită și o bucătărie confortabilă pentru a înțelege totul. Pascali